deja mă tem de coloană, mă, de cum smulge matele. De bătut joc la ei. De-abia ce se dezmembrează. Serus, Serus, ce mai faci? La mulți ani, Cluj-Napoca! Țuica și femeia trebuie să fie prună, curată, toate. Violeta. Carbon, nu carton! De la 200 la 130, 100. Da, cum ai zis tu, mă, trec camera non-stop să filmeze, mă. Cine? Îl știi pe Claude, îl știu pe Claude. Da. Deci nu se poate așa ceva. Ce sculă, frate. Biggest tower in the world. Ce faci, mă, englezule? Bă, mă, uite-ți, ce... Uite, bă, Clax, bagă-te în fața să văd. Eu fața asta prima am vrut să o văd. Nu, acum, stai că ți dau. Mici frumos. Au, ce-mi place asta. Nu cred. Fii atent cum aduce ăsta direct în Cluj. Că nici nu porni motorul. Bătaie, frate. Bună dimineața! Cluj-Napoca, frate, de un an n-am mai fost aici. Hai să vedem cine ne așteaptă. Nici o agitație, nimeni nu te stresează, nu te terorizează, nu te așteaptă. Așteaptă Boltul aici, mă. Biggest bold guy. Pune acesta. Că nu-i mult, dar e plin de bani. Don't worry. Be happy. Ce faci, mă, englezule? Bă, mă, uite-ți, ce... Uite, bă, Clax, bagă-te în p***a, mătii, băga mea. Du-te în Du-te în gută de grasă, nici mă să uite așa. dracu să vă iei. Ce cu voi, mă, că mă bag pe... Bă, ce cu voi, mă, că vă iau? This is the place. Nice, nice, nice one. Direct la Easy Bistro vino să mănânci. Hai direct la ciorbă de bucă, mamă, ce bune de nebunești. Ce-i, mă, mechețeluțule, mă? Ioi, cine a venit? Ioi! Serus, Serus! cine e cea mai mic? E cățelul mic, e cățelul mic. Mă, păpădilă, Nila-i, mă, și pe ăsta. Ce faci, mă, păpădilă? Uite ce mic ești. Ce mic ești, mă, și frumos, mă, mic și frumos. Cel mai mic și frumos, tu n-ai mai crescut, mă, cățelușule. Wonderland, Cluj, foarte tare locul. În Livada, Palacioi. Să dau jos casca. Cred că am prins perfect aici, să văd un apus. Lotiștii, cred că e aici, chiar ca în Tenerife. Vezi, de asta e faină Tenerife. Stai cu rulota pe unde vrei. Aici nu chiar lăsați 100%. Deci, mai taur. Acolo cred că mă duc să văd apusul de sus de pe turnul ăla. Aici e Wonderland. Super nice place. Horses, like in big UK. Aici e hotelul. Salut, salut. Aici e un restaurant, dar vin după aia să-l vezi. Niște cascade. Aici e un lac fain. Fain, am zis, fain, ca la Cluj, așa zic eu, fain. Hotelul. Deci e o sală de nunți. Hai să vedem cum iau eu curba asta.
sală de nunți, cea mai mare piscină din țară, cred. Nu sunt chiar sigur. Trebuie să mă interesez, o să vin mâine. Aici începe o tiroliană și trasee în pădure. Plin de păsărele, nu mă mai duc pe nisip acolo. Aici e o sală de nunți, s-a filmat nuntă pe bani al lui Mircea Bravo. Va fi Family Fest-ul. This is new for me. Hai să vedem cât e de lung. Mamă, ce e aici, frate? Ce s-a făcut aici, bă? Dar nu pot să cred, mă. Mamă, ce tare, frate, eu n-am fost pe aici și orașul meu, vorba aia. Uite, aici ajungi, în pădure. Căprioară, frate, fii atent. Pe mijlocul pădurii, nu cred, man, super fain. Ceea ce Family Fest-ul, cred că se ține aici. Și o să încet cu întâia. Da, this is Cluj. I love Cluj anyway. Focul de tabără se pregătește. Apus a fost. Am vrut să mă urc pe turnul ăla de la Adventure. Și de aici se vede tot orașul magic. Magic City. I still love Cluj-Napoca. Asta e capela, cred că denunț, da? N-am fost la nicio nuntă aici. Nici nu știu, aș vrea sau n-aș vrea, habar n-am. Uite aici niște arteziene șmechere. Turnul are 26 de metri, cel mai înalt adventure park din lume, dacă îți vine să crezi. Asta e restaurantul și cu rooftop-ul, care poți să vii la Pus, o să ai super nice view. Foarte fain și restaurantul și aici ai tiroliană, o telecabină care te duce sus, de acolo cobor direct cu tirolianele, uite, le dau cabluri direct la Adventure Park, unde mergem acum. Cluj-Napoca, 6 km, Tower 150 de metri, parking 100 de metri, Dino Park cu 700 de metri, 200 de metri recepția. Bine, toate acțiunea asta e super faină, poți să te dai cu un colac. Aici e grădină zoologică, pe aici să mergem spre Cluj. Aici. Nu știu ce animale au, am înțeles că au și dinozauri. Tare a pus acolo în capă, nu știu dacă se vede, ce culori. Uite, asta e o chestie nouă, cred că, wow, mă, ce aș încerca și pe asta, nu știu dacă pot eu cu spatele meu să mă rog, că te-aș face cu spatele meu, dar nu știu dacă pot. N-aș bă, să îmbătrânești, să mor eu dacă nu. Te mâncă să te urci, să te arunci. Și tu ești bătrân, trebuie să mergi la doctor pe seară. Au, ce-mi place asta. Nu cred. Hai, ce-mi place. Asta cred că pot să fac și eu. Bine, eu pot să fac pe dracu. Traseul ăla cel mai ușor pentru copii. Cam ăla pot să-l fac eu. Au, ce tare. I love it. I love it. Cam mică priza. Și acum mi-am tăiat unghiile. Ai, ce ciudă mică. Dacă aveam unghii, mă puteam prinde, aveam priză mai bună. Și mă puteam duce până sus, la cer. Uite țânțarul. Ce faci? Ai fost până sus? Nu te spăra. Hei! Cum e sus? Da, bombă. Foarte fain. Still love Cluj-Napoca. Downtown GT.
încăpea, dar n-a vrut să-l... Dacă... Încă am zis. No, nu-i pot cu scuterul pe doamna, acum să nu iasă cineva de mașină. Maximă șmecherie. Hai că domnul face la dreapta, fac pariu. Cred că pomărit mai tare ca audiul la 5 de ploaie decât mine. Aici era șanțul mare. Ne înclinăm Valentino Rossi a Misano Adriatico. E andata! Valentino! Se vende teren. Unde e omul cu cel mai șmecher service din Cluj-Napoca. Domnule Raul, am făcut stânga, dar nu-i, ca cel mai șmecher service din Cluj. Bă, stânga și a treia handă stânga. Cum se repară aici mașinile. Nu, că din asta face nouă și o vinde după aia. Ce fac domnul Liviu, mă? Da, uite ce să fac. Cu motorul. Am venit să repar scooter. Am venit să repar scooter. Bună, salut. Uite aici jucăria. Serus, ce mai faci? Bere. Asta mi viața. N-am cum să scap de bere în viața mea. Mai du-te la biserică. În jos. Mai du-te la biserică. O veni la Cluj, iară trebuie să bea săracul, el nu vrea. Tot avea, dar n-am băut în viața mea. Sau în conversații care durează până târziu. Clujul devine scena pe care fiecare își duce propriul drum. Uneori sigur, alteori nesigur, dar mereu înainte.
prietănească cu a locului. Fără să îți dai seama, o parte din tine începe să semene cu locul acesta, iar orașul începe să poarte urmele tale. Ce este un oraș, dacă nu locul în care porți cu tine rădăcinile? O limbă, o masă la care cineva te așteaptă, o amintire cu bunici, prieteni, locuri care te-au format, grija pentru ai tăi, curajul de a începe din nou, bucuria de a spune am ajuns acasă. La mulți ani, dragi clujeni, la mulți ani, Cluj-Napoca! La mulți ani, dragii mei, la mulți ani, Cluj-Napoca! La magazin. Aici mă gândeam să parchez un scuterul. Imposibil. Scoate tu scuterul de aici, dacă îl parcam eu aici pe colț. Loco Cluj-Napoca. Super faină ziua, fain soare, tot îmi vine să zic la Cluj. Dă mătură cu motorul, să vizităm Clujul, că mi-era dor de el. Central Park e ăsta. Parcul mare la noi, nu Central Park. Piața e flori și fructe, mă, fructe proaspete, flori, deci vezi că nu numai în America sunt. Miere, uite, miere, de toate. Toate chestiile pe aici. Poliția are electrică. Asta e o arena, Allianz Arena. Aia e mai departe. Cred că pe partea cealaltă a Someșului. Vreau să văd cum arată faleza. Și ăla ar vrea să fie al meu. Alte parcuri. Foarte verde orașul. Aici e plaja de beach. Hai să mă opresc și aici. Uite, în fac. Aici e reședința din Cluj. Vreau să mă duc până la plajă, să vedem cum arată plaja. Uite, mă opresc aici. Plaja din Cluj. Ce tare, frate. Nu mi-e să cred. Și eu sunt cel mai îmbrăcat aici. Poate că am văzut așa iarna, când nu era nimeni, da? Foarte, foarte șmecher. I love it. Din nou, I love Cluj. Mă nervez și mă mut în Cluj. Uite bă cum arată apa, bă. Cine a zis mă că numai în Londra este plajă, mă? Este și
Peste drumul e Parcul Rozelor, cu terenuri de tenis și aici terenuri de mini-fotbal, basket, aparate de forță. Hai să mai dăm o tură să vedem ce se mai întâmplă, pe unde se mai întâmplă. Mă mai duc și până la Casa Tineretului, cred că mă uitam după cel mai mare alergător care îl cunosc, Nicolas. Dă-i bătaie, Nic. Pericol de nec. Mai mare pericol să nu te muște proaștele de picior. Să vedem dacă le-a. Îl ia, mă. Fii atent că l-a luat, mă, frate. Deci nu mai... Având în vedere consimțământul dumneavoastră liber exprimat, deci nu cred. constatând că au fost îndeplinite toate condițiile legale certe la încheierea căsătoriei, în aplauzele minunatului nu dumneavoastră cred, alai, bă, nu vine să declar cred. L-a luat, mă, l-a luat, puteți l-a saluta luat. mireasa și, bineînțeles, invitația aplaudă în continuare. Bă, frate, l-a luat, mă, și-a luat-o, păi și pe ea. Marele, bă, nu mă așteptam la asta. Nu, încă una în minus. Sau pentru fete unul în minus. Pe cazinou. Oare ce caut eu aici? Am îmbrăcat în alb. Fotbal. Aici e judo. Nu m-aș băga. Dar poate că mi-ar pușca o doamnă de asta, pușca spatele un pic și mie. Mă întorc ciudată. Adio, tinerețe. Șahmat. Calul mort. Scuze. Nice day to be în Cluj-Napoca. Meronul are chioșc aici. Bună cafea la Meron. Cu ce boxe avem în partea aici. Boxe în tot parcul. Are fain. Nu știu ce se dă aici, acvarele, se pictează. Pune mâna, uite aici. Simți o vibrație. Aici. Unde vezi acum nu se vede nicio culoare. Pe ăla că e albul facial, da? Uite, bă, să ne calcă. Ce tare este. Cu robot, n-are viață. Ca și noi. O, fii atent la asta, tati. Uite-te la asta ce mașină are. Deci nu se poate așa ceva. Ce sculă, frate, 280 ce e. Asta moră dacă nu. Ferească Dumnezeu, Domnul, ce-aș da o tură cu avionul ăsta. Ce avion să mor eu. Mai tare ca scuterul meu, tu îți dai seama. Biggest tower in the world. Adventure Tower. E foarte tare să vii aici, la Wonderland. Mortal, ai terasa asta aici și ai tot ce vrei aici. Terenuri de tenis, lac, sală de nunți, acolo e cea mai mare piscină din România sau nu știu, la suprafață, habar n-am. Ai tiroliane, două, restaurantul ăla cu skybar-ul de sus, grădină zoologică aici, călărie, piscină, saună, tot. Și bineînțeles Clujul. Super orașul Cluj. Jur că am emoții să mă, dacă n-am emoții. Astea sunt prețurile. Ce ai chef de un pic de adrenalină.
Levi la bianco e nero. Levi și bianco e nero nu s-au lăsat, așteaptă la coadă, Dadi îl bagă loții înăuntru. Mere cu Kashima de la furcă. Eticheta de la La Costel. șezi pe loții să te bage? Nu știu, sună-l, vezi. Direct vreau să intru la bianco e nero. Aoleu, de câte ori am fost aici la discotecă. Mamă, de câte ori am fost acolo, era clubul grav. Nu știu câte lume cunoaște, frate, discoteca asta. Ce tare toate să intri la bianco e nero, frate. Fii atent că aici era numai beutor. Asta e originală, nu vrăjală de 2 Asta, lei. originală, nu. Liviu nu bea. Welcome to Cluj. De la Florin Baciu. No, asta e original de la Maramureș, nu? Asta e țuica și femeia trebuie să fie brună, curată, toate. Ca să-și simți becul când ai băut-o. Nu-i mai. Bună țică. Uite, frate, cum se stă la coadă la top din Liquid Store la Cluj-Napoca. Aici ai cauza în spate la băiatul? Hai să vedem dacă poți guida. Stai liniștit! Du-te să te vedem. Locul Clujului. Ei, hâț! Odată-i sus, odată-i jos. Carbon, nu carton, fiți cuminți! Azi e o zi specială. Mergem pe circuit la Transilvania Ring. Dai cu pus aici toate setările clodai. M-au băgat ca un cârpele. Eu fața să văd, eu fața asta prima vreau să o văd. Nu, acum, stai că stau. Am pișcat. Mulțumim. Eu nu trebuie nimic, mă. Bine, acum. De mașină zici? Am văzut roata la bicicletă. Am văzut că mereu acolo. Da, asta nervoasă, frate. La mea ce avion, mă. Doamne, fer ce avion, dar nu spălăm, mă. Bă, dar nu spălăm. Avionul de clodai. Tata, tu rup măcto. Da, moare dacă nu. Tare de tot. Ber mașina asta, frate, de drum. Zici că stai, picat. 160. Da. Hai, bă, stai. Zici, nu știu cum să mă. Vezi că într-un kilometru cât că ieși. Ce direct, când m-am uitat aveam direct 200. Dar ce faci, bă, că... Dar n-am pus, cum ai zis tu, bă, trec camera non-stop să filmeze, mă. Deci, Te auzi ce zici, că să voră, dacă nu, deci cum, ce față am făcut direct cu stai bă, că e 200 și nici n-am dat a 5-a și deja eram cu zâmbetul până la buze, cu tobe, pe cap, cu toate. Și după aia am dat drumul la filmare. Trebuie non-stop să filmez de asta să voră, dacă nu, nici ce față am. ce-ai dat tu? Nu. Mort. Transilvania Ring, oh, aleu. Mamă. Nu, stai un pic că filmez. Că trebuie să tai. Uite că e Porsche alb. Este marfă. Carne de bătut joc la ei. De-abia ce se dezmembrez. Bă, hai să vedeți acum ce fac cu ei. O să-mi se sperie să străgem. Dar este mai bun ca tine aici, la... Ce să fie? Mai șmecher, ca Turuk Macto. Da, păi, probabil că este, știu, habar. Este un civil. Nu mai strâns acolo tot la suspensie, o deblocat-o. Puteam să mă bag și sub ea. N-au lins. Au pus tot slicurile totuși. Băi, nouțul e cu eticheta pe el. Avion. Și tu să
Deja mă tem de coloană, mă, de cam cum îmi smulge matele. Am plecat, care tip? Merg mai tare ca Subaru. Ăla din 99. Dar nu-ți dai seama, mă, că ai 140 în curba asta, mă. Ui, pasărea. Stai să scoatem USB-ul. Că nu l-am scos. Așa merg pe vibratorile alea, fute, mă, Stalin. 140, 160, 170, 180, 190, 196, 200. Până la 100. Uite, la mea cu 100 curba aia, bă. Cu 100 la curba aia prima. Nu știu, 100 lei, bă. Vezi că zici. Și asta cu 167. Ce fac ăștia? Tăți răcesc mașinile. Mă răcesc mașini. Au 1000 de cameră și de-abia merg. Am văzut toate sau 200 la oră. Da, mă, morți-vă, da. Wow. Wow, bă, frate, e pula mea, eu am crezut că tu îi dădeai mai înainte, bă, uite pula mea. Mamă, frate, super bombă. Da, dar trebuie tură de răcire. Da? Da, pe ei sus apa. Astea așa le-au făcut mașinile. Să urci apa să te spui. Deci după 2 ture, 3 ture de răcire s-o încălzi mașina. Că nici nu știu cum îți roțile. Da, trebuie. Trebuie să le vezi dacă să văd dacă bine ușat. temperatură, da. Stai că verificăm turuc acum presiunea, că nu e sigur că e bună presiunea. Era mole. Salut. Am venit să-mi rup pe coloana acolo. Da, trebuie să trag de GSX-er. Bă, nu mă mai dau. Mă dau așa, ocazional. Ce faci, bă? Da, uite, am venit să-mi îndrepte coloana, că mă durea spatele și ce stai că te pun la loc. Salut. Vezi că e cald, tataie. Am văzut. Bravo. Dar uite cum se împinge tabla aici, uite. Hai, nu mai împinge. De-aia Las că știu. așa bine, mă, că fii atent. Hai! No, dă-i. Tu nu ești cu nimic? Cu Dacia după. Cu Dacia. Te trece. Hai să las un pic să prindă curaj. Nu, că te lasă ea. No. Era
Haitist era omul. Că nu sunt încălzit cu bere? În spate. De la 200 la... la 130, 105, 100, nu, 100. Să lași pe ăla cu BMW-ul să te depășească. Deci nu mai e omul nici la 1 kilometru, nu mai e în spatele nostru. Curba asta 173 la oră, dă-te bă, lași pe ăla. Scoate mațele din tine să moră dacă nu. Ăștia trebuie și cred că te-au văzut în oglindă. Ce vrea să vin cu a treia? 44. Hai sus, apa, gata. Nu fii atent ce cumintezi, ia ce fața am, ce cumintezi. Aproape că am vomat. Ce să spun, și acum, bă. De-abia aștept să ieșim afară, să moră dacă nu. Mi-e rău bine, nu așa. M-am cumințit toate. Bombă. Bombă grav. De să mor eu, era să vomez, nu așa. De-abia și să beau apă, că chiar mere de rupe capul să mor eu, dacă nu merea pe M3-ul ăla l-a depășit pe exterior, dar n-am apucat să filmez, cred că pe exterior, adică cu 2 roți pe... Unde ai fost? La Arad cu 2 roți. Hai că pe exterior îți dă Am ieșit din pe stradă cu 2 roți, da. Bă, toate grav. 100. 150, că mai multă. 150? Hai că acolo poate că dea mai mult. 150. 150 am în Apex în curba aia, de obicei. Bun, Turuk, Mactor, no. This is Clodai. Ori pe cine întreb pe Cluj. Cine? Îl știi pe Clod, îl știu pe Clod. Grav. Ha? Grav, foarte șmecher. Nu ești convingător. Foarte șmecher, da. Păi nu vezi că îmi trebuie de să beau și am zis că eu nu mai beau. Dacă Clodai să-mi facă timpul bun, fără mie mașina, că sunt pic cam greu. Cred că e primul om care mi-a zis că-s greu. Îs greu, cred, cu 70 de kg plus sau minus la avionul ăla. Dar până acum e prima oară când îmi zici ceva că-s greu. Hai să vedem cum îi sună toba la om. Mamă, să mor eu, deci chiar am crezut că pot să mă duc tare dintr-una, n-am nicio șansă, frate. Trebuie să te obișnuiești cu avionul, că te sparge, mă. Te sparg frânele grave, toate grav. Prea grav. Și chiar trebuie să te obișnuiești cu mașina. Ceva dubaj. Ce 6 cea bună. Să mă duc un pic mai încolo, că aici cred că îi rupe fâșul tare, Claude. Era părăcire. Dă-i! Ai dat drumul! Acum!
Habar n-am. Deci tu știi ce faci? Tu de aici accelerezi foarte tare, tu n-aștepți. Strici ieșirea, o distrugi ieșirea. Eu sunt obișnuit cu mașini lente și accelerez și până prinde Alea nu se întâmplă accelerația. nimic dacă accelerezi la alea. Înțelegi? Până prinde accelerația la Volvo meu, gen. De-aia zic că la astea, la putere mare trebuie să ai răbdare, că nu poți să pui atâta putere jos înainte de curbă. Da. Cred că e prima oră în viață când mi-am dat seama că nu știu să conduc, frate. Hai de pula. Deci totdeauna am crezut că mă duc tare, că nu știu, că ai o impresie așa că schimb perfect, că merg. Și n-am înțeles nimic, frate. Deci n-am înțeles nimic, să mă rog. Prea tare mașină, prea tare cauciuc, prea tare, prea șmechere cauciucurile. Frânele, ce să-ți povestesc, frate? Cred că Clos frânează de la 150 de metri și eu cred că de la 450 de metri începeam să frânez. Bombă rău mașina. Pe ăsta face Uber cu 63 AMG-ul. Nu știu, cred că da. Mere tare ăla. Habar. Mere tare ăla. Da. Mere. Păsa. Dar cred că numai acum s-a încălzit, că e a doua tură numai. Tot, da. Ăsta e tur bun, dar merge pe accelerație dinainte de șicană. Acolo începe să accelereze, dinainte de șicană. Deci trebuie să fii aici, tu mereai pe acolo, să mai faci tu de alea, dar nu mai mere, mă, știi? Da. Și aici ai denivelare și după aia, da. Dar tu vii așa, n-ai de ce să vii așa? S-a obișnuit cu tirul. Aici vezi deschid și eu gazul. La plan, adevărată idee. Aici, da. Înțelegi? Da. Da, mă, că ăsta accelerează instant. Ăsta accelerează instant și de-aia e la apex. Mare trebuie să ai răbdare. Da. Auzi când îi dau altă. Și am și deschis. Știi, fiind totul nu-i aici ușor, vezi? Și aici dai mai tare. Îi apăsat, da? Îl ții, da. Aici, da. Îl ții pe toate, da. Aici e de-aia. Tare aici. Aici a vintat, aici Nu poți să accelerezi. puși o frână mică, că te întorci. S-o întorci, da, s-o întorci. Se învârte mașina. Fii atent aici. Dai plană dinainte de curbă, că dă-mă, ești probabil. Nu știu ce faci, știi? Am accelerație. Aici dacă vrei să accelerezi, mă, nu pare rău, aici mai bine merg constant. Da. Accelerație. Da. A fost o accelerată de la început, numai puțin, să Da, te nu mă împingă, să puțin, te- să țin, da. Nu merg cu frâne, aici. Aici ai dat.
face mere între eu să mor eu, dacă ce mere, mă? Acolo-i timpul lui, mă. Acolo-i timpul lui. Ăsta face Uber. Ăla-i cu Uber, cu seria 5, ăla nu știu ce face pe circuit să mor eu. La ăla-i sună tot, mă? Da. Tu faci tura de răcire. S4 degeaba. Direct curbă cu 100. Asta e ceva M3. Asta e M3, nică s-o ne bate. Da. S-o dus M3-ul să mor eu. Stai așa că nu chiar așa. Dă M3-ul să mor eu. M3-ul, dar nu s-o tras, zic că nu s-o trage, mă, să gace. Hai că pe exterior nu stă fraier. Am ieșit din pe stradă cu 2 scrota. Am ieșit din pe stradă. Te uiți la timp, dar nu-i bun timpul, că ai greșit de 2 ori, 3. Nu-i bun timpul ăsta. Ai de pula mea, de masta. Dar de ce e red flag? Ah. Ce găuri are aici? Cauți cuie. Cred că are și racheta, toate. Din Ucraina. Da, cu ce-ți place mai tare? Cu motorul sau cu mașina? Pe circuit. Cu tot e fain, dar acum motorul. Acum vă la Cluj. Iarba lui Claude, frate, cum a intrat în tufe de depășit M3-ul ăla pe dreapta. Și cum a prins iarba de pe circuit. Se mai este, nu mai este, și aici era. E bun. Taiperul, avionul Turugmac tot. Prea tare. Foarte tare scula.